În numele Domnului Iisus Hristos deschidem serviciul divin intonând imnul numărul 1 din Cartea de Imnuri Americane, Praise to the Lord. Capetele pentru rugăciune. Let's pray. Tatăl nostru din ceruri, îți mulțumim pentru că ne-a adus aici cu bine și te rugăm acum să ne pregătești inimile să primim mesajul care îl vom auzi. Numele Tău să fie slăvit în veci de veci. Amin. Amin.
cred că acela care va fi la dispoziția Domnului astăzi necesită puțină prezentare pentru noi, fiindcă cei mai mulți dintre noi îl cunoaștem. Singurul lucru care este necesar astăzi este să ne rugăm ca Domnul să călăuzească în prezentarea aceasta. Prezentarea va fi urmărită în multe părți în lume și suntem convinși că poate undeva cineva care suferă va beneficia din această prezentare mai mult din oricare altă predică ar fi fost prezentată astăzi. Așadar să ne rugăm ca ea să ajungă acolo unde trebuie. Bob, you are in the home of your father here and in the midst of your brothers. Should we use this microphone? Okay. Okay, you have. Okay. I thank you for inviting me to the church. Vă mulțumesc pentru că m-ați invitat în adunare. And I remember when you were building it, and it's very beautiful, and I love the accomplishment. Mi-aduc aminte când erați în perioada construcției, a ieșit foarte frumoasă, este o adevărată împlinire. And I have to thank Pastor Butoya for the invitation to give the lecture. Vreau să mulțumesc lui Nicu pentru invitație, pentru lectura aceasta. Also my new friend Eugene, Și prietenul meu mai nou, Eugen, who has done the computer graphics and really made the presentation care a pus more grafica pe interesting. computer și a făcut prezentarea aceasta posibilă. Okay, the first slide, please. We also, as a church, Bob wants to we want to take this opportunity to thank you so very much for what you meant for us as a church and as a people. In the name of the Lord and of the many people who have been helped by your service. Thanks, special thanks. Bob înțelege românește mult mai bine decât credeți. Săptămâna trecută am fost cu cineva dintre noi aici la dumnealui și a fost tratată persoana și la urmă zicea, dânsul scria pe hârtii și persoana zicea, mă doare puțin aici, ai făcut o injecție acolo. Zice, mă doare puțin aici și eu zic, este semn bun, că altfel înseamnă că e mort locul ăla dacă nu te doare. Și el în timp ce scria zice, așa este, e corect ce ai spus. Okay. I told him about the pain in the hand of that person. Well, today's lecture is very much about the song that we just sang, Praise to the Lord. Lectura de astăzi este foarte mult legată de cântarea pe care am cântat-o, Lăudați pe Dumnezeu. It's a perfect song because in it said, He is my health and salvation. Este o cântare potrivită fiindcă spune, El este sănătatea mea și mântuirea mea. And God made men human by their brain, their mind, and our spirituality. Dumnezeu a legat de creația omului creierul, mintea și spiritualitatea lui. And I've spent my life exploring the human brain in order to try to understand humans. Am petrecut mare parte din viața mea explorând creierul omenesc ca să pot înțelege ființa umană. And in my academic and professional life, I studied about anthropology and about the brain. În viața mea academică și profesională am studiat antropologia și în special creierul. But it wasn't until I was about 41 years old and I read the Bible that I knew who humans were and how to understand it. Dar până la vârsta de 41 de ani, când am citit Biblia pentru prima dată, nu am înțeles cine este omul și nu am înțeles ființa omenească. Well, by operations like this, and also in the next slide, Prin operații ca acestea sau cea din imaginea următoare, and is this one of the Romanians here on the screen? no, No. maybe the next one, and I've used electronic equipment and brain instruments to reach the very small areas of the brain for treatment of Parkinson's disease and tremor and for psychiatric disturbances and for epilepsy. And Cu ajutorul unor mijloace electronice și instrumente speciale pentru operații pe creier, am intervenit în cazuri de Parkinson sau de epilepsie sau de tulburări neuropsihiatrice. so I got some idea of
brain function by seeing damage to the brain in these different diseases. Am primit ceva înțelegere asupra funcționării creierului tocmai prin vătămările aduse creierului și prin bolile care afectează organul acesta. And part of this has to do with a Parkinson surgery that I started at Loma about 10 years ago. Parte din cercetările acestea sunt legate de operațiile de Parkinson pe care am început să le practic aici la Loma acum 10 ani. And I operated there about 1,500 patients. Și am executat aproximativ 1500 de operații de Parkinson. And it's interesting to me that people who are very sensitive and intelligent, and especially fair-complected people, Este foarte interesant că oamenii care sunt inteligenți și sensibili, these are the people who get Parkinson's disease. aceștia sunt cei mai expuși posibilități de a căpăta Parkinson. And so, in order to introduce to you something about what I do professionally and to show how the many bad diseases or problems with the brain are treatable or reversible, I'd like to show you a short video Pentru a putea aduce o imagine clară a ceea ce se întâmplă cu creierul în contextul acesta, am un scurt video which will quickly summarize what Parkinson's is and about the surgery and about improving people who are sick care va with arăta ce Parkinson's. este Parkinsonul, chirurgia și îmbunătățirea condiției pacienților. Is it ready to go? Cred că această prezentare a fost făcută pe televiziunea australiană. It's called pallidotomy, Where's the and sound? the patient stays It's coming. wide awake during the surgery. It's highly risky and highly controversial, but it's also highly successful. And while it's still not a cure and not for everyone, it was an option for Queensland farmer Arthur Davey. Acesta este pacientul care nu are niciun pic de echilibru. Un pic dacă este atins, este din Australia, este fermier, de aproximativ 10 ani suferă de această boală cumplită. Mușchii sunt încordați la maxim, mișcarea nu este coordonată de fel. Deformarea este groaznică, soția lui povestește suferința pe care o trăiește în fiecare zi. Oh, got out of control? It got to the stage where he just lay on the floor or in the bed. Normally he would come in and up the stairs and just lay prostrate on the floor. And very often I used to say to him, "Hun, you're becoming more of an animal than you are a human being. A human being stands upright, but you're just lying on the floor all the time." Arthur is 62 and at the end of the road. He's had to leave the family farm and he depends on his wife Marilyn for everything. Everything that makes a man, normally, is taken away from him. Everything that makes a man what he is. The head of the home, initiator of business, initiator in the home, all things, he just ceases to become that. It just takes all that away. Nu se mai poate asista singur deja, este într-un stadiu The foarte avansat. medications don't work so well anymore. And so Arthur has decided his only hope is to go to America for an operation called Singura a lui speranță pallidotomy. este să meargă în Statele Unite With pentru no o cure operație de for Parkinson's disease, palidotomie. the only treatment is to minimize the symptoms. The drug L-Dopa, which held so much promise when it was discovered in the Medicamentul L-Dopa, care a 1960s, fost has atât de proven to be promițător at best limited pentru and umanitate, are eventually efecte limitate. ineffective. De la un moment So when dat a este cu surgeon totul here at the Loma ineficient. University Medical Center began reporting that he could control and incredibly reverse the Dr. symptoms of Iacono Parkinson's, de la Loma desperate University patients from around the world began lining up at his door. It's as if I were an orthopedic surgeon and I replaced somebody's hip. Only rather than just walking better on that leg, they're doing everything better. But you're looking great. I'm glad you're up for it. No kidding. Yeah, it's going to be a good operation. Bob O să fie o Iacono is operație professor of bună, e bine că ai venit neurosurgery aici. at Loma Linda Hospital in California.
And for Arthur, his hope. Okay, now try to get through that door. Încearcă să meargă singur. This is getting through a door. This is one of the places that you hang up, isn't it? We'll try to go on through. Încearcă să mergi prin ușa aceasta. Încearcă This să is mergi. doctor and patient's first meeting, the Aceasta e day prima before întâlnire a surgery. doctorului cu pacientul lui. Try to walk. Încearcă să mergi. On a Încearcă bad să day, you mergi. can spend 50% of the day unable to walk. And that means you 50% can't din care timp for nu mai yourself. poate să meargă de fel. You couldn't get a meal. If you Pot să couldn't mănânci walk, și nu how mai would you pot. get to the Nu mai pot să bathroom? mănânc. Crawling? You crawl to the bathroom when you're off. La baie merge pe jos, That pe sounds podea. pretty bad, right? How long has it been since you were working on the farm? 6 weeks. Oh, I thought you were retired from the farm work. Partly. Partly, so you're still hanging in there. So if you get a little better, you could go back to doing some work, eh? Ai să fii bine și ai să te întorci înapoi la In ferma ta să simple lucrezi. terms, what's going to happen to Arthur is this. Și urmează să se A întâmple este hole următorul will be lucru. drilled into his skull. O gaură Then va a fi făcută probe în guided craniu, towards the part of the brain un controlling electrod va fi movement, introdus în and creier which in în zona Parkinson's bolnavă. sufferers is overactive. Această zonă Just a va fi tiny tratată cu area will be ultrasunete, burnt 50.000 de vibrații pe And in secundă theory, Arthur's symptoms will disappear. și simptomele vor dispare. Slowly. Iată momentul în care omul este Before the instalat pe masa de operation, operație. Arthur is fitted with a metal Personal am halo fost prezent to la lock his aproximativ head in 10 place astfel de operații. during surgery. Am văzut și multe filme care m-au făcut să plâng, pentru că am zis că de la vremea când Domnul Hristos atingea oamenii și făcea sănătoși și până acum când vedem There's a așa local ceva, anesthetic, but Arthur is parcă fully n-am mai văzut conscious. niciodată o He vindecare needs atât de to be, spectaculoasă. because he'll be playing a major role in his own operation. Deja se lucrează în creierul That's the lui. only hard part. Yep, the rest is going to be easy. How's that? Some fresh Doctorul air. lucrează atât de sigur, After nu l-am văzut drilling two niciodată să-i tremure holes the mâinile. size of 5-cent pieces in Arthur's head, Aceea este Dr. zona care Iacono este plots his course. bolnavă, acolo trebuie să ajungă electrodul în final. Where that X is Am mers în multe dimineți de vreme cu el și These MRIs, or magnetic mi-a arătat și resonance mie pe images of computer Arthur's brain, are the unde urma doctor's să ajungă în navigational creierul maps. diferiților noștri frați sau prieteni care au fost aici. It's like making an instrument approach. It's like flying in the clouds and relying on your instruments Este, and knowing your operația airplane aceasta este and ca și knowing cum ai what's going zbura on. cu avionul, And, fără să actually, vezi pe unde it's like zbori, doar cu flying an instrumentele de instrument approach bord, to your ele own te conduc. Because I know what's going on there. For 90% of Dr. Iacono's patients, a pallidotomy has given significant relief from the 90% din debilitating pacienții symptoms care of sunt Parkinson's operați disease. manifestă There is a chance it îmbunătățire may not help semnificativă. Arthur at all, but that's a chance worth taking. And there's also the potential for disaster. 1 millimeter either side of the mark. Este de asemenea o extrem de primejdioasă operația, 1 milimetru într-o parte sau în alta poate să conducă la un dezastru în viața It pacientului. would mean that we nicked his optic pathway, but we haven't done. Suntem la jumătatea drumului către zona bolnavă, spune doctorul. It's happened 3 times out of 600 patients for me, but we're basically in control of it. You said it Okay, happened I'll 3 lights off times for in a second. 600 patients? Okay, Arthur. Complications. I'm going to be In stimulating 600 your brain cases. near your optic pathway, okay? 3 The times. lights go out Numai de several 3 ori times în during the 600 de operation. cazuri This is au fost critical. complicații. Electrical impulses are being fed into Arthur's brain, Any lights or colors now? Acesta e producătorul de ultrasunete and the care colors prin you intermediul see, the electrodului stars and the tratează sparkles, zona are a bolnavă. precise guide for Dr. Iacono. How about now? Anything? You Nimeni got n-ar it? putea să intre acolo They're în telling afara him with lui absolute Dumnezeu care precision how a far creat he locul is from acesta. his tiny target. The patient becomes my co-pilot because I'm asking them to raise their hand, tap their fingers, do you see lights or colors? Pacientul This este whole set conștient of în timpul neurologic operației. evaluations as we go through the stimulations and the therapeutic lesioning. Se And petrec so, adevărate minuni. if the patient Oamenii ridică is mâna. reliable, and most are, then it makes it quite safe. You see just this little bit of movement that's going on the hand? It's a little bit of this release where we've taken the brakes off. Hold your hand up in the air and spread your fingers Uitați, apart. Just hold ridică it mâna there. sus acum în aer. Good. And Înainte nu putea controla have a degetele. look at the picture. Fii How's it look? atent. Everything clear to Uitați-vă you? cum ține mâna în stare It's nice and perfectă. clear? Good. Clar. Wow, that arm looks straight. Go ahead and make Mâna an aceea okay arată sign drept. now. Uitați cum prinde degetele acum. Beautiful. Straighten these fingers out. That Frumos, looks ține really degetele good. drept. Tap your fingers now, real big. Atinge-le, A atinge-le. little faster.
Yeah, that's looking a little better. Arată un The pic mai bine, probe nu? is on target. That's Dr. Iacono continues testing Arthur as the rigidity in his limbs subsides. that's good. Rigiditatea în picioarelor cedează. Yeah, I think you're El going to be încep able să to se run miște right on normal. out here. Yeah, look, there, we got it. We pinned the tail on the donkey, man. Arthur, shoot that hand up in the air. Ridică mâna Wow. în sus, tată. That hand doesn't look like it's got Parkinson's, Arthur. Mâna Does it asta feel arată like ca și it? când n-a fost niciodată Arthur's bolnavă de symptoms are Parkinson. such that both sides of his brain need the pallidotomy, and his surgeon pushes on. Make a Operația fist este on de the right dublă and put it on palidotomie. your chest. And then Pune shoot mâna it pe up like piept, that. ridică sus, brusc, yes, Oh, wait a așa, da. That looks awfully good. Arată groaznic de bine. Good. Now tap them. According to his expression. A little faster. Awfully good. That looks awfully good, Arthur. Is there any, Very happy. Happy. Okay, Ești I am fericit. too. Da. Just want to know if there's any other way we need to A+ this thing. 3 hours after surgery began, Arthur După 3 Davies ore de la sits up on the operație, operating table, de exhausted, la începerea operației, but elated. pacientul se piaptă, nu uitați. Slowing me down. He wants to get ahead. Uitați-vă la același om. Okay. Uitați That cum looks merge. awfully good. Merge groaznic de bine. Smile. We've seen good Salută. things happen so many times, right on the table. The symptoms melting away, the patient's getting up and able Simptomele to s-au walk. topit, au And dispărut. the nurses Pacientul and everybody, este foarte they're bine. keyed into that. Urmează să întâlnească familia. Soția este aici. Este un moment foarte Marilyn, mișcător. daughter Nerida, and other family have fretted away the hours in a distant part of the hospital. Hey, man. Good. Good. Yeah, he looks good. We did good. Arată bine, This was arată a bine, ai moment ieșit bine. not in their wildest dreams. Este mai bine decât a fost în cele mai sălbatice visuri ale lui. Well, you've got a sexy back, but you've got to put a bit of weight on. The night before surgery, he told me he just wants to be normal again. Have you delivered that? Normal's tough. I still think he'll have evidence of Parkinson's. S-ar putea He ca may încă să have rămână urme ale some, bolii, ale Parkinsonului. Residual symptoms. S-ar putea să fie simptome Mind you, not reziduale. all symptoms are reversible in every Nu patient. absolut even toate with an simptomele A+ sunt operation. reversibile. Little gate freezing. Watch that doorway. Come on. The day after surgery, doctor is back. to check Ziua on his următoare patient. după operație, Okay? Arthur will be in Doctorul hospital for a few vizitează. days, but După that câteva zile doesn't în mean spital, there'll be rest. Okay, how about taking a run down the hall over there? ce-ar fi să faci tu o fugă pe hol aici? Priviți pe omul acesta, ca și când urcă scările templului plin de bucurie. 99% A+, he's got it locked and loaded. It's there. 99% It's going to keep A+, paying off nota for a 10, long totul a time. ieșit foarte You bine. know, many patients look good after surgery, and then they look better 2 weeks later. Then they look better 6 months later. You say, I can't believe that was the same person. They've gained weight. They're looking Cei mai up. mulți dintre This man's pacienți been își sick for schimbă 15 chiar years. He's run fizionomia, himself cum s-a down to întâmplat cu skin sora and Rahela, bones, spre really. exemplu, dacă ați vedea, And acum ați fi appetite and mirați de ea. sleep and rest and function, everything's going to improve. And he'll get healthier. He's really going to. It's really gonna get well. Același om acum lucrează pe câmp. It's been 3 months since the operation, Sunt and numai 3 Arthur luni is de la home operația again aceea. now, back on the family farm in El lucrează Queensland. aici, He's back working with his ferma son familiei, Brendan, lucrează cu and fiul able to lui. do the simple Uitați-vă tasks cum he leagă thought sacul he'd acela și never do strânge again. bine. Before the operation, before he went south, he'd only come out on the farm an hour, 2 hours max, and then he's back on the bed. It was frustrating for him because he couldn't walk, he couldn't talk properly, Înainte de couldn't operație, communicate whatsoever. nici lingura nu putea să țină, nu putea să meargă, But now he să can get around, vorbească. track the whip, and get the boys in line. So Acum este atât de bine. Arthur is putting on weight again and working a full day in S-a his întors paddocks. înapoi la munca lui și His lucrează only ziua întreagă. disappointment is that his speech has still not improved. Vorbirea nu s-a My day schimbat started prea about mult. 5 in the morning, and I can have rest occasionally, rest in the day. At 9, I have my breakfast and I go out to work. Dar sunt atât de fericit că pot să mă întorc înapoi la lucrul meu. But I think the greatest thing is that he's still
man. When he Cel mai mare lucru embraces este că you or este încă cuddles you, om. he's still. He's crying, not you know, shaken. Yeah, it was a constant movement. But now he's still. Înainte, cum As arăta? we've said, a pallidotomy is not a cure for Parkinson's. It is possible Arthur might wind up like this again sometime in the future. For now, though, it's been worth all the risk. The operation has given Arthur back something he knew he was near to losing, his life. Operația aceasta a redat pe omul acesta înapoi acelora care credeau că l-au pierdut și înapoi vieții lui. Aceasta a fost o emisiune a televiziunii australiene. Okay, Bob, it's ready. Okay. Slide. Creierul lui Dumnezeu. Okay, so the title of the lecture is God's Brain, or the brain that God's created for us and the brain that we Creierul communicate. pe care l-a creat Dumnezeu pentru noi sau cu care noi comunicăm. Lobii frontali sunt locul umanității și spiritualității. And what really makes humans unique is Ceea ce face pe oameni unici there's a huge frontal lobes of our brain. este lobii frontal mari ai creierului nostru. And in neurology and neurosurgery in the Și în past, neurologie și în neurochirurgia în trecut, we called these very silent areas. noi numim această linie area tăcută. Because if there was major damage there, sometimes the patient wouldn't be paralyzed or Pentru că have. dacă se întâmpla o lovitură sau ceva în zona aceea, pacientul încă nu era paralizat sau afectat fizic. But in fact, this is the most important part of our Dar brain. aceasta, de fapt, e cea mai importantă parte a creierului nostru. And this is where our humanity, Aici spirituality. este locul unde se Next găsește slide. umanitatea noastră și spiritualitatea noastră. And this is where the so-called fruits of the Spirit arise. Aici este locul unde se nasc roadele Duhului, roada Duhului. And the ability to have discipline Și and patience, abilitatea de a fi disciplinat, de a avea răbdare, de a avea speranță, mercy, milă and faith și credință. are dependent on the frontal lobe function. Acestea depind de funcționarea lobilor frontale. Now the frontal lobes can be destroyed either by mechanical problem Lobii frontali pot fi distruși pe căi mecanice or simply by psychological problem. sau psihologic. In the top picture, you În can partea de see sus puteți să vedeți, this is a gunshot wound. este o împușcătură în creierul unui om. A fost And împușcat there's acolo. bone fragments and a bullet tract coming across the frontal lobes. Uitați locul pe unde a mers glonțul și bucăți de os care au intrat în lobii frontale. And this patient, they called me to the emergency room. They said, "Can you just sign him out so he can go home? Because there's nothing Am wrong fost with him." chemat la sala de urgență și mi-a spus să-i semnez actele ca să fie dus acasă. They thought the bullet had bounced off the skull because there's a little wound here, but the patient was Ei au normal. crezut că glonțul a lovit capul și a ricoșat de acolo și s-a dus în altă parte. And I asked the patient how it happened, and he said, L-am "I întrebat was pe pacient. just minding my own business." L-am întrebat pacientul cum s-a întâmplat și a zis, mă ocupam de treburile mele. And there was absolutely no detectable problem, and he was the same as he was before the gunshot wound Nu apare niciun fel de problemă și omul apărea la fel ca și înainte de împușcătura aceea în creier. because he wasn't using his frontal lobes before he got shot. That's how he got shot. Dar nu s-a schimbat nimic, fiindcă nu-și folosea lobii frontal nici înainte de împușcătura aceea, dar nu s-a cunoscut nicio diferență după împușcătura aceea. But You this know. is true, yeah. But he had no insight, none of those abilities. Nu avea un om lăuntric niciuna din abilitățile acelea. Okay, but it doesn't take a gunshot wound to stop the function of the frontal lobes. Dar nu e nevoie neapărat de o împușcătură ca să înceteze funcția lobului frontal. It only takes stress, Trebuie numai stres, fear, teamă, poor sleep, lipsă de somn, a bad neodihnă, diet, o dietă proastă or a lack of faith. sau lipsă de credință. Now, here's the chemical changes that occur
that cause a loss of the frontal lobe. This is a PET scan. Iată cum apare grafica chimică a creierului, acolo unde lobul frontal funcționează, cum este acum în partea dreaptă, și acolo unde nu funcționează, în partea stângă. This yellow color shows the activation of the cortex. Culoarea gălbuie arată activitatea cortexului. Now this other scan is from a murderer who was unprovoked. He just murdered somebody for no reason. Această imagine chimică este a creierului unui ucigaș care a ucis fără să fie provocat, pur și simplu. A ucis. And there is no function of the frontal lobe. It's cold. Uitați că lobul frontal nu arată niciun semn de lucru, nu funcționează. It's cold, so he has no judgment, no restraint. E rece. Nu are judecată, nu are stăpânire de sine. Now the frontal lobes are where we make complex choices that have something to do with our Lobul value system. frontal este locul unde noi facem alegeri complexe. And our frontal lobes and the free will that God's given us. Lobul frontal și libertatea de voință pe care Dumnezeu ne-a dat-o. It turns out free will is not freedom. Ne arată că de fapt libera voință nu e liberă. Free will, this looks like freedom, but it's very disciplined, careful work. Aceasta arată ca fiind libertate, dar de fapt este o lucrare foarte disciplinată. And having free will is careful work. Și a avea o voință liberă înseamnă a lucra cu grijă. And because the frontal lobes give us insight, lobul frontal ne dă o pătrundere în lăuntru a lucrurilor. This is the function that Jesus Christ says in the Bible for those that have eyes to see. Acesta este lucrul despre care a vorbit Iisus când a zis cei care au ochi să vadă. And probably if we have to define God's grace scientifically, și dacă ar trebui să definim harul lui Dumnezeu științific, it's probably this insight. Este vorba tocmai de acest om lăuntric. Now this is a picture that we got, and this is a KGB double agent, true picture. Aceasta este o fotografie originală a unui dublu spion de la KGB. Right. Agent dublu. Now we have a choice to use our frontal lobes Noi avem posibilitatea să folosim lobul nostru frontal, to do God's will. Să facem voia lui Dumnezeu sau lucrarea lui. But we also have a choice dar de asemenea avem posibilitatea to use them for evil. Ca să folosim în rău lucrul acesta. And when the frontal lobes are used for evil, lobii frontali sunt folosiți pentru rău, it's this white collar crime of deception. Este crima aceasta numită înșelăciune. Because the frontal lobes can anticipate how the other person is feeling and going to react, and then the person who deceives takes advantage of that by having insight into the other person's behavior. Lobul frontal este acela care intuiește cum va reacționa persoana din față și atunci el ia măsuri și se comportă ca atare ca să poată să înșele persoana din fața lui. One of the ways that frontal lobe function can be shut down. Una din căile pe care lobii frontal pot fi opriți, închiși. Yeah. Frontal lobe function is lost by stress. Activitatea lobului frontal este încetată prin stres. Okay. And again, next slide. When we lose our frontal lobe function, we lose our connection to God. We no longer understand our purpose. Când pierdem activitatea lobului frontal, pierdem legătura noastră cu Dumnezeu, pierdem scopul vieții, rostul de a fi. And we lead empty lives. Și trăim o viață deșartă, goală. Next slide. The reason that there's so much addiction also is because of the stresses placed on children or young adults, and this causes the neurochemistry to feel like it needs more serotonin, and serotonin
runs the frontal lobes. Without the frontal lobes, they don't have good judgment about using drugs. The drugs make them feel better, and they think they're treating something important, but the drugs are actually, each time they use them, the frontal lobe function gets worse. Stresul care este pus asupra copiilor îi face să simtă că au nevoie de mai multă serotonină, atunci apelează la diverse mijloace, cum ar fi drogurile, care dau cumplită adicție și care cu fiecare nouă folosire scufundă tot mai mult pe cel care le folosește. Okay, and in frontal lobe function in children, funcționarea lobului frontal la copii, without it looks like very unbehaved children or attention deficit disorder. Aceștia, acolo unde nu funcționează acesta, arată ca niște copii care se poartă foarte urât sau cu mari deficiențe în comportament. In younger people, young adults, frontal lobe dysfunction and depression looks like addiction. La tineri, nefuncționarea lobului frontal arată ca adicție. And in middle-aged people, it looks like divorce. Because there's a loss of empathy between the people. În evul mediu lucrul acesta se manifesta prin